Haide, Oana, lasă fundul ăla jos. Cum să nu poți? Nu există nu pot. Hai! Mai aveți 30 de secunde! Andrei, trișezi? Hai, Grigore, că e bine, Grigore! Thank you, teacher! Hai, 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 hai! 1, 2, expiră! Hai, Gina, că e bine! Haide, nu te mai opri, că e foarte Cum ai bine! zis, expiră? Expiră, da! 20 mai ai, atâta! Sus, Andrei! Hai, Mariana! Haide! Hai, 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 Grigore! 4, 3, 2, relaxăm! Da, ce trate timp? Am tras de timp, am ceasul la mână. De ce timp am tras? Hai să mai avem 30 de secunde și am peste mai mult. Tu contești vorba mea, Grigore? Nu, îmi cer scuze. Spune. Profesor, vreți un pac cu apă? Da, vreau. Îți aduc? Da. Mai faceți o dată. Da? Laur, te rog frumos să iei echipamentul înapoi, nu este demnă de a-l purta. Unde mă uit? La ce cameră? Să iei echipamentul înapoi, nu este demnă de acest echipament. Când primești echipament sport, trebuie să faci sport, înțelegi? Hai, otra vez! Ce está pasando? Ne așezăm? Păi de nu bea! 3, 2, 1, hai! Dar eu ți-am adus Hai că zic, apă, nu haide pot să tu stau. tu începi și lasă glumele și trasul de timp, Grigore. Pe stilul meu caracteristic. Hai, Raimund, haide, mai cu viață. 1, 2, așa, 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 așa. Foarte bine. După aceea mă pun pe cântar, să știi. Ca să văd cât am slăbit. Mai aveți 30 de secunde. 1, 2, hai Gina, așa, trage genunchi, aleargă, aleargă, aleargă. Fundul jos, Oana. Hai, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hai, Raimund, sus, sus, sus. 10 secunde. Hai, Grigore, 10 secunde, nu renunța. Numai puturoșii renunță. Au trecut 10 secunde. Relaxăm. Ce exerciții faci tu pentru picioare de obicei? Pe rând, nu mi le spune pe toată dată, că nu pot să-mi dau seama. Zi. Nimic? Făceai la sală cu greutate. Puteți să dăm un pic muzica mai încet, vă rog. De ce? Nu mai ești de greutate? Dați un pic mai încet muzica, vă rog, că trebuie să urlu, să zbier. Așa. N-am fost, vreau să merg anul ăsta. La Aventura Park, unde am fost noi. Da. Deci, ce tip de exerciții vrei să-ți arăt? Cu greutate sau cu greutatea corpului? Ok. Ai văzut fandările, da? Fandările sunt destul de complexe pentru că îți lucrează atât quadricepsul cât și bicepsul femoral de la piciorul din spate și fesierul. Poți să le faci așa. Simple, pe loc, pui piciorul în față și faci 50, schimbi piciorul 50. Sau poți să le faci cu pas. 1, 2, 3, la loc, da? Sunt astea cu săritură, care sunt mult mai intense. Ai văzut cum am făcut? Așa. Apoi, genoflexiunile. Priză normală, cu picioarele depărtate la nivelul bazinului, cu priză mai largă, bine? Sau poți faci cu priză un pic mai apropiată. Da? Cele mai bune, astea sunt. Și ai văzut cum am făcut... asta e un exercițiu ușor cu izometrie, pentru că nu faci jos, sus și atâta. Ții mai mult musculatura contractată, știi, până cobori. Și poți să mai faci, dacă vrei să amplifici, îți iei o coadă de la mop sau ceva, cu brațele întinse, ca să te obligi să stai cu spatele drept. Hop sus, hop jos. Și îți faci 4 timp jos, 4 timp sus. Vreau să mai facem abdomene. Da? Da, puteți face și de astea? Da, o să facem acum așa.
Hai că trebuie să scot asta ca să pot să vă arăt. Cu picioarele în același timp cu partea superioară a abdomenului. Fii atent. Alin, te uiți? Uite. Sus, jos. Sus, jos. Deci ridicăm și picioarele în același timp cu trenul superior. Fiecare face 30 acum, da? Pentru el. 30. Gata, Raimond? Ajunge? Suficient, nu? Da, picioarele ținem apropiate sau așa? Poți să le mai apropii puțin. Atât să fac de fiecare dată și e fenomenal. Oh? Atât să fac în fiecare zi și e suficient. Ah, ok. Haide. Am început, nu? Da? 1, 2, 3 și... Nu mă. Dar fii atent. Faceți, da? Fii atent. Mișcarea să fie continuă. Nu te oprești, nu pui stop. Tu doar numeri. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Adică nu faci precum robotul, știi? Faci mișcarea continuă. Ai făcut, Mariana, 30? Dacă îmi promiți că faci și toate exercițiile pe care vreau să le mai faci. Promite. Că ce? Bine, putem să dăm un pic muzica mai tare? Ce te doare? Am făcut 30. Câte? 30. Am înțeles 50. Am înțeles 50. Bine, este bine. Oana, mămică, nu știu cum faci tu de inventezi numai exerciții de-astea, de ori ești așa, ori ești așa. Deci numai, Doamne, mama mea, tu la mine la sală trebuie să vii. Deci fii atent, în primul rând că nu trebuie să depărtești, să apropii picioarele, pur și simplu. Ia, sus, jos, dar te ridici și din ăsta. Sus, jos. Nu din gât, da? Fii atentă, nu faci așa. Te ridici în abdomen. Hai. Gata? Bun. Cu cașcaval. Nu! Fii atent. Vă uitați și voi? Ca să vezi, pe mă te duci înapoi. Ia. La valierelor. Am pantalonii rupți, să mă anunțați că am rupți. Deci, mâna și piciorul întins, da? Mă duc cu cotul. Dar ce poziție e asta? Hop, hop. Deci piciorul se ridică întins, mă duc cu cotul către picior, da? La ceafă, aici. Bine? 30 pe o parte, 30 partea opusă. Piciorul se ridică pe diagonal, așa, hai. Hop, jos. Aia e. Celălalt flexat, da? Așa, ca să ai echilibru. Așa. Aia e. Și răsucește trunchiul cât mai mult. Bine. Da, ce e aia? Te mănânc. Fă fandarea ca lumea, 90 de grade la ambele picioare, un pic mai depărtate. Așa. Te duci și, Constantina, să zic, te duci, Mariana, și cu cotul, așa. 30-30, da? Da, da. Gata, fac și pe partea aia. Ce? Fac pe partea aia. Da? Hai. Bravo. Bravo. Oana, când sunt eu cu spatele, stă, când mă întorc, Dar tot timpul faci era așa. în exercițiu, era și Grigore la fel.